Băi! Băi, românii, Lasă-mă hai în și pula! câinii. Bă, dar nu tragi de... Băi, Nu tragi de mie așa. Iute, ce împărat frumos și în sat ai găsit tu cu un căcat. Era el un vinigel care venea din Inel. Ia mă. bă, ia tău ăla lui Moșu acolo. Nu mai vorbesc, nu vreau să mă... Nu ne fotografia. Nu, mă uit așa la voi. De-aia te uiți. Și eu când mă uitam la pizdă ca la carte. Da, și spunea, Europa unde? În gaura pizde. Ești prost. Ce-s prost? Nu, nu a spus. Ești mătar. Prost. Vezi că vezi parul, Costi, că vezi parul. Inteligența e Mai e foarte proastă. a lui cui? Deja e ieșită din comun. Deja Adică ești... tu spui de la mine. Da, Deja. mă, fii atent, ăsta... Deja e ieșită din comun. Adică eu. Nu, veci, nu, mă. La cine? Ace. Sunt vecini pe lângă noi Care face câte doi. Sunt vecini care, între noi, care face câte doi. Dar ei sunt proști. Mai mult decât face un cuvânt. Uite, bă, ăsta ne filmează. Mie îmi place. Ce? Bă, ce dracu faci, mai adormit? Da, mă. Ia de aici. Hai. A, mă, ce dracu, ești prost, nu-ți faci nimic, băbălor, că se aude ting-ting când filmează. Ce ești prost așa? Nu te în formă, dar tu mă filmezi. Ce faci, mă, așa, dai la buci? Când eram tânăr fecior, dragostea nevestelor, iar iubirea fetelor și nu voiam să mor o tură. Cine a murit? Băi, ești nebun! Și cine a făcut ultimul? Mă, cine a făcut ultimul sex, bă? Băi, iar nu, da, dacă nu, dă la râde din aia. Băi, nebunii la cap, moșu. Moșu, sunt din Ce-mi place mie, mie îmi place de el că s-a născut eu, mă. Dacă mă ziceam mort, eu te cunoșteam, moșu. Băi, da. Și nici eu nu te cunoșteam pe tine dacă Nu te cunoșteam. Nu te cunoșteam și nu Cine cunoșteam atâta lume. Ultimul papagal din țara asta românească. Care a fost? Stai, mă, las-o aici. Dă-i drumul. Ultimul papagal din țara românească, cine era? Mă, uite, v-ați învățat și vă slujiți. Da, da. Mă, Luțe! Câți ani avea când era soacră ta bolnavă de cap? Fii atent. În viața asta mea, nu-mi dai voie. Fii atent, ia ascult aici. Nu te lua de viața mea că dracu auzi? Dracu te numești. Adică cum? Pe pământ. Unde? Ia, pune mâna și bea. Faci sex. Da, auzi? Pune mâna și bea. Ei, pune mâna și bea ceea ce